niciun contract desemnat. Suntem mafia pe viață, frați de fapt. Poți să spui rugăciuni, să se întâmple minuni, dar ce semene aduni, fugi, fugi, vin băieți buni. Poți să spui rugăciuni, să se întâmple minuni, dar ce semene aduni, fugi, fugi, vin băieți buni. Prezint soluții radicale ca toți băieții buni care au ridicat imperii în afaceri ilegale. Că în stradă poți să te alegi cu rănile tale, atunci când armele zâmbesc în felinare. În continuare bulangii toarnă și răstoarnă tot. Liderii adevărați spălesc ca un robot de floare. Uitat de floră restele din colț în soare. Și garda se fălește acum când pești atât de mare. Da, reacția e în lan. Thank you.